Salutare lumea, eu sunt Valin și o să jucăm competitiv, un meci de competitiv. Dau smoke-ul ăsta că nu trebuie de nimic. Rankul Donova 4 am derancat. Atunci cu meciul ăla de competitiv cu hackerii aia. Da, desigur. Carlas. Să spune. Voice. Neighbor. Nu? I'm Carlos Dreams, motherfucker. Yeah, maybe. Shut the fuck up, What? stupid fuck. I'm Ruski boy. Da, e râs pe naibii. Așa. Jania Satena de la Sele. Ești un prost, ești un copil Dois mic. Vokina Sani e bale. Nu mai mult. Please. Sorry. Deci am prins, suntem cu români, o să pierd în direct, dacă nu vă spun. Și atunci în meciul ăla am derancat în Nova 4, am nașpa. Fă pe ce? Așa. 0. Așa. Sper să vă placă. În schimb, pe celălalt cont am luat VAC, banii m-am schimbat. Am luat altul. De-abia mi-am intrat și în CS, asta este primul match al meu. O să mă pun și mai bine pe scor. Cred că o să-ți aud ceva acum. Așa. Așa. Salt and high. Hey, team. Yellow team. Wrong team. I go B. I go B. I go B. I go mid. I go B. I go B. I go B. I go B. One collector. Lag măsi. Fuck, he was hiding in side. Tu ai. And no one saw him. That was Carlos fucked Dreams up. make a kill, man. Suca, блядь. M-am luat și pe... One junglă. Not junglă. Janietra. Hai mă bine. Janietra. 200 FPS-uri am acum, dat tot. Чиска motherfucking скинястria. Ești ruski, man. Nu știu, nu repare. Și nebunul ăla e român și nu vorbește. Sper să fac și din prima. Ăsta, joci mid. Eu nu. Yes. Minecraft, joc. Nu. Oh. Jucam, da. Acum. În clasa A 4. În ce clasă ești? Se fac 5? A 6. Oh. Apartament. Oh my god, Carlos Dreams, блядь. Сука, Friend блядь. the mob, the bomb. Apartament. Hai bă, nu știi să vorbești. Îmi place canalul tău de YouTube. Nu faci promovare? Da. Ce mă, sunt serios? Ce ai? Ai auzit de Cute Kid? Nu știu. Nu știu. Caută pe YouTube. E cel mai cringe copil. Ce-mi pasă. Bă, el? Cute kids, e să biești youtuber ever. Bă, ce-ai tu luat? обнат. Ce-a luat ăsta? Ce-a luat ăsta, că vreau și eu. Ce vezi, mă? Ce-a luat ăsta, că vreau și eu. Who?
știi, mai mare și mai prost. E... Jungle. Мен, я класса счастья, нет, да драги. What the fuck, ген, скаблет. Spray de silver. Fuck. Hai, e City. 12. Ce nu... Hai că mi-aș și puțin de... O să primești de crew. GTA 5. Carlos, dream, sing for me. Am ban pe 2016, 2017. Nu, un ban. Nu, hackerul ăla. Erau. A fost un hacker pe SSL și mi-a dat bani. Știa. Nice. E, nu le-ai bani. Totuși mi-a dat skill. Oare Ordine de jungle? alea de skill. Jungle. I'm close jungle, tu sync, acili tale, infectatoso piele. În stare, ceva, e handicapat. Da. Unde? Sorry. Mamă. Fuck. Mistake. Magazin. Mistake. Click. Oh, că mai bine am ratat pe ăla. Short. Ai, nu, нет. Da. Te-am întrebat ceva. Cred că e Andra. Nu, ladder. E ladder. Sky. What the fuck? Scuze, bă. Nu. Bă, scuze, am tras în el și te-am omorât pe tine. Aha. Nu, mă, nu, am tras în el, n-ai văzut? Mă refer, eu am tras în ăla din City și l-a luat pe ăsta de la noi, pe Carlos Dreams. What, Carlos Dream, friend? Auzi, dar ai rămas repetent sau cum? Că zice Nu. pe profilul tău că ai 14 ani și ești în clasa 6. A, nu, am zis așa, oricum. Am uitat să nu... Am fost, fuck! E contul la un... Știi, și nu mi-am modificat nimic. Stai. Aha. Frumoasă scuză. Mhm. Man, you ascult Carlos Dream. 1B, 80 down. Știu ce trebuie să vorbească. Flash ok. Stai puțin să uite că mi-a dat asta. Oh, la ce n-am sunt? Oh. Ce n-aș vrea să-mi obișnuit cu el? Să-mi are el. Bulinos. Ce pana mea dă? City. Da. Mamă! Dacă murea asta. Toți puțin. Aud eu sau și eu ceva. Că n-aud nimic.
Unde mă lăpăr? Era jungle, nu-mi dau seama. City, one city. Ce nu mă mir că la omul. Nu știu deja ce am de jucat așa de Karma pentru mine. Mamă, ce pleasure de globală. Cat. E prost să fii. Întrebarea mea să la așa. Take the AVP. One is B. Help me, porca. Cine e de într-o free? Nu știu. E pierdut asta. Ce am de jucat așa. Fucking nu. Să nu dea-mi pinta că să ce nubi. Sărac. Și că să vină unul. Oală, ce bună n-am avut. Am dat așa. Short. Ține ținta mai jos. Ce nubi, săracul. Am avut bulă la fața aia. Faza aia. Râmbis. Bani, hapă, bani. Short. Nubu. Ar fi să dau. Să fac comeback. Nu știu să ce că n-am ce să fac. Vreau să joc săgetă. Așa. Nu zic că se activează. Silver.
Sensibilitatea asta văd mai e bine. Fuck. Era frică. Îmi dă mie se activează cu spin pe ceva. S-a întâmplat și meci mai devreme. E de mai devreme, de acum câteva ore. Pe moment, la sfârșit s-au activat. Aveam doi în echipă care se activase și în echipa mea și doi la CT. Cealaltă echipă. Deci doi hacker la CT, doi hacker la T. Și ce rancuri erau ăia cu hacker de la mine? Legendary Eagle, Master, parcă. Lem, da. Prima dată jucau atât de proști. De proști la mine. De proști și după s-a activat. Dacă vrei să postezi GTA 5 story mode, bine. Nu pot. Cauză. Fake. 3 guys A. Mamă, cum era să-l iau pe ăsta. Da, mă și miram. Trebuia să se activeze una. Uite ce. Dacă a avut una. Ce de când am rezoluția Full HD și asta e nașpa, pentru că am luat altă placă video GTX 1050 și Why? De ce nu beau că nu vreau să fac griffin pe alea, că mă omoară totul o să scale de ok. Altă și așa n-am dat. Din cauza lui acum sunt lui eu la HP, bă, dar nu știu ceva. Mersi, bă. Mersi, bă. Sper să mor. Bă, trecut de silver. De ce de oare ai făcut griffin cu mine? Taci, mă, tâmpitule. Tâmpit-i mătă. Vezi că ai două clase. Trec eu în magazin. A, dacă n-ar face și el pași, aș fi și bucuros. Da, ce faci, mă? Da, și parcă lui e cu tec, mamă. Un bulanul aici. Atunci am tras tot. Să se ducă. Că pizda mea. Go, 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 go!
Mamă, moare clutch. Hai că nu, ce bine îmi părea să... Orin, ce trebuie un MVP, please? MVP, no e ok. Hai că nu zic. Conector. Hai că m-au auzit, ce n-ai să ne fac. Da. Da, așa seamă. Fucking... Ce nu știu. Ce bulos e ăsta? Dacă moare... Mama, el e cel mai bun. Hai. Mamă. Da, gif. Dacă moare, nu vreau de tot, dar vor să moară. Deci așa cum să fie el pe locul tretul nobil. Cam slab joc. Cel mai mult. Că nu s-a antrenat. Să spune, cred că se aude când fac așa. Pe toți am auzit. Short. Hai că încep să mă antrenez și eu. Așa, hai. I go B. Ok. I go B. I go away. Fuck you, green. Fuck you, yellow. Hey, go away. Fuck. Go away, go away. Oh, go away, sorry. Go away. Fast. Nice. Jungle, one jungle. Nice. Oh. Hai că fac și ceva. Cred că așa la vreunul. Silver. Ce să zic? I go B. I go B. Nice. Oh. Unde pana mea? Ce nube. Da.
Nu forțați, uite-i, mă, mamă. Am dat de român, cață, ăla. Vii, săr. Dacă ia vreunul de... Ei. Ha, am luat un. Ai, racă. Dude, purple. It was for orange. Thank you. Ei, again. Am crezut că l-am luat eu. What the fuck? Fuck me. Mamă, dacă l-am văzut. Stairs. Jungle. Uai. Bă, ce nu. Am dat jungle. Și ăsta a fost un meciul. A fost funny. Nu uitați să vă abonați, să dați like, etc. Nu mai interesează, dar totuși că știu că nu vă abonați, nici like, dar totuși. V-am pupat, pa, pa!